Frumoși mei scorpioni, bine ați venit, dragilor! Astăzi vom face o etalare specială de la mine pentru voi, da? În semn, așa, cu dedicație, cumva în semn de recunoștință pentru cei 20.000 de abonați care s-au adunat pe acest canal. Din punctul meu de vedere, 20.000 de persoane care mă urmăresc și care mă ascultă, îmi demonstrează cât de multe persoane sunt dispuse să accepte anumite lucruri care, pe care le văd sau nu le văd câteodată. Știu că nu este ușor de digerat ceea ce se propovăduiește pe acest canal, știu că nu este ușor de acceptat, anumite mesaje, nu sunt ușor de acceptat. Din nou încep să-mi plece vorbele. Nu sunt ușor de rumegat și de digerat aceste mesaje care se transmit pe acest canal și de aceea pentru mine 20.000 de persoane reprezintă ca și cum pentru un alt YouTuber ar fi 100.000 sau 1.000.000 de persoane. Pentru că aici vorbim despre persoane care caută să facă schimbări în viața lor. Eu tarotul nu-l pot interpreta în altă manieră, este modul în care eu pot să văd mesajele din tarot, nu pot să... Am încercat, credeți-mă, să interpretez așa cum se interpretează pe alte canale, însă nu pot, nu-mi ies mesajele așa. Așadar, conștientizând faptul că nu este ușor ceea ce spun, ușor de acceptat și de digerat, eu sunt extrem de recunoscătoare pentru că m-ați primit în casele voastre, în sufletul vostru și că încă mai existați și din ce în ce mai mulți. Așa că această etalare este un cadou din partea mea pentru voi. Etalarea este focusată pe 3 mesaje din acest oracol pe care le vom clarifica. Însă mesajele sunt canalizate în maniera în care eu vreau să iasă mesaje care să vă fie de folos pe termen lung, pentru că este o etalare atemporală sau fără limită de timp, dar special mesajele vreau să fie pe termen lung sau să vă ajute într-un proces în care vă aflați, da? Indiferent că abia acum începeți procesul sau sunteți deja în proces sau poate că mesajele vor să iasă, dacă vor vrea să iasă în acest mod, să vă invite la un anume proces, însă mesajele să vă acompanieze și să vă ajute într-un fel sau altul în acest proces. Așadar, cam așa va fi etalarea, despre asta va fi etalarea, am ieșit foarte profund de la toate zodiile. La voi nu mă aștept la mai puțin, însă asta este ceea ce aveam de spus. Vă iubesc, vă mulțumesc că sunteți alături de mine și că sunteți din ce în ce mai mulți și începem. Etalarea nu este valabilă doar pentru cei născuți în zodia Scorpion, ci și pentru ascendent, lună sau Venus în Scorpion. Nu vom lăsa cărțile să iasă singure, le vom scoate noi, însă dacă vrea să iasă, să sară vreuna, o luăm bineînțeles. Începem. Ups, ok, nu. Pentru Scorpioni, mesajele cele mai... nu mă lasă nici să vorbesc. Mesajele cele mai importante care să-i ajute pe termen lung. Sunteți prima zodie la care încad grupuri de cărți. Ok, mai amestec o dată și începem. A primi, protecție, ego și frică. Bucură-te, avem la capătul cărților. Dragii mei, mesajele sunt foarte pozitive, atenție! Ești invitat să te deschizi să primești. Ai de primit, Scorpionule. Să primești
Aici avem o cupă. Ești invitat să te deschizi, să primești iubire, generozitate, căldură, amabilitate, empatie, lucruri bune, da? Satisfacție emoțională. Problema pe care o ai, din câte se vede, sau, mă rog, că de-aia cer mesajele să fie pe termen lung, să fie ca un proces care să te ajute. Problema cu care te confrunți este probabil legată de faptul arhetipal, oricum Scorpionul nu are încredere în nimeni decât în el însuși, însă aici vorbim despre acea imagine exagerată de protecție. Ți se pare că ai inamici la tot pasul, că toată lumea este dușmanul tău sau că trebuie să te protejezi de toată lumea. Vezi doar lucrurile negative din persoane. Scorpionul este capabil să vadă, da, arhetipal vorbind, Scorpionul este dotat cu raze laser. Citește, radiografiază, dacă vreți, nu cred că e corect în românește, o persoană și știe cine este periculos și cine nu. Asta nu înseamnă că trebuie să fii tot timpul în gardă. Dacă tu vezi persoane, poate tu nu vezi persoane care îți oferă multe lucruri bune și vezi doar faptul că trebuie să aibă un interes persoana aia dacă vrea să-mi dea ceva. E foarte tipic Scorpionului. Eu nu cred că este pentru scorpionii care au făcut o muncă interioară această etalare. Nu, mesajele n-au cum să fie pentru voi. Mesajele sunt pentru cei care au nevoie să le audă. Așadar, ego-ul tău, nu vorbim despre ego tip mândrie, aroganță, prepotență, nu. Vorbim despre frica ego-ului tău este, sau ego-ul tău îți induce frică și te pune tot timpul în defensivă, te pune tot timpul în gardă ca să te conectează cu razele X cu care ești dotat, să vezi doar răul sau doar intenția din spatele unei oferte bune pentru tine, da? Nu știu pentru cine, sau mă rog, cine trebuie să audă aceste mesaje. Aici e ca și cum ți se spune că tu trebuie să ajungi să te bucuri de ceea ce primești. De ce nu știi să te bucuri de acele mâini întinse, de acele mâini generoase, de acea iubire pe care o primești? Nu vorbim despre iubire neapărat din punct de vedere al relațiilor de cuplu. Nu, vorbim despre iubire părintească, iubire frățească, iubire între prieteni, favoruri care alții vor să ți le facă, dar nu un favor ca tu să trebuiască să-i plătești într-un fel sau altul într-un anume moment în viața ta. E vorba despre intenții bune și frumoase, curate, care vin către tine și tu nu te bucuri de ele pentru că ego-ul tău spune nu, trebuie să aibă un interes persoana asta la mine, trebuie să fiu tot timpul foarte atent pentru că mereu, de câte ori nu știu, habar n-am, zici tu acolo, ego-ul tău îți zice, nu tu. Tot timpul trebuie să fie ceva în spatele unei intenții bune. Este cel mai mare păcat al Scorpionului, pot să spun cu mâna pe inimă, da, această atitudine este vibrația joasă a Scorpionului. Așadar, mesajele sunt: bucură-te de tot ceea ce vine către tine, lasă, nu mai asculta ce spune mintea ta, gura din spatele minții tale, pentru că am mai văzut imaginea asta la voi, nu e prima oară, care te menține tot timpul în... Nu mai știu care este hormonul ăla care se activează în noi, nu știu dacă e vorba de adrenalină sau
ăla de pe supraviețuire, nu îmi vine acum. Îmi spuneți voi în comentarii dacă e, pentru că vreau să fiu sigură că se înțelege ce vreau să spun. Așadar, hai să luăm unul câte unul aceste mesaje. Hai să vedem ce primești tu, fără niciun fel de, hai să spunem așa, viața, persoanele din jurul tău, partenerul dacă ai unul și așa mai departe. Îți oferă, viața îți oferă, în jurul tău primești, însă tu, hai să vedem ce primești și de ce ești tot timpul în gardă cu ceea ce primești. Ia uite ce primești. Ești o persoană care ești înconjurat de foarte multă iubire. Indiferent că vorbim doar despre că poate n-ai mamă, n-ai tată, n-ai frați, n-ai pe nimeni și n-ai decât o mână de prieteni lângă tine. Acei prieteni te iubesc, acei prieteni te valorează, acei prieteni... Pentru acele persoane ești importantă. De ce nu? De ce nu ești ca o cupă care să se umple de câte ori este în preajma acestor persoane? De ce ești în gardă? De ce bănuiești până și persoanele astea că sunt într-un fel sau altul, că au o intenție ascunsă? De ce? Pentru unii dintre voi poate fi vorba inclusiv de frații voștri, surorile voastre, familia voastră, partenerul de viață. Tot timpul există cineva în viața unora dintre voi care, indiferent cât de apropiat este, are, domne, un interes. Are, domne, ceva de ascuns. Eu trebuie să fiu atentă la persoana asta, să nu cumva să... Da. Dragi scorpioni, vibrați pe negativ. Aici există, în această imagine, în această combinație, există iubire sinceră, generozitate, empatie, căldură sufletească, amabilitate. Tot ceea ce își dorește cineva din punct de vedere emoțional există aici. De ce refuzi? Hai să vedem. De ce ești pe protecție sau pe bănuială tot timpul? Au vrut să sară două cărți, nu vreau să le iau. Au sărit foarte, foarte repede. Vreau să știu de ce este scorpionul pe protecție sau pe bănuială tot timpul, indiferent cât de multe lucruri benefice primește din jurul ei. Nouă de bâte. De încredere, ești total neîncrezător. Ia uite. Au mai sărit 3 cărți, le vom lua. În total sunt 4 cărți de clarificare în ceea ce vă privește. Ok. Eu pot să înțeleg. Scorpionul a avut parte de lovituri sub centură din partea familiei, din partea familiei, nu neapărat toată familia, ci a unor membri ai familiei. A avut de pierdut poate de ce nu și din punct de vedere al copilăriei, poate că nu ai trăit pe roze, poate că te-ai simțit foarte singur sau, nu știu, habar n-am, nu te-ai simțit făcând, nu te-ai simțit fuzionat, îmi vine să spun, pentru că scorpionul are nevoie de fuziune profundă, nu te-ai simțit fuzionat cu familia sau cu anumite persoane, nu știu ce să zic, poate fi. Și este foarte ok. Ok, ești pe poziție de protecție sau pe bănuială tot timpul cu ochii în 7, pentru că ai trecut prin dezamăgiri de genul ăsta. S-a instalat în tine frica, neîncrederea ca și cum, păi pe mine m-a dezamăgit familia mea.
Cum să mai cred eu în, nu știu, o persoană random care o cunosc acum sau în colegul de muncă sau într-un prieten dacă pe mine m-a dezamăgit familia? Tu crezi că e cea mai bună soluție asta? Tu crezi că ăsta e drumul către a trăi așa în armonie? Ce-ar fi să faci o introspecție și să poți să faci o, hai să spunem, analiză, dar o comparație, vine să spun, îmi vine cuvântul comparație, fă o comparație între ce s-a întâmplat, Doamne, în trecutul tău, în familia ta sau în, nu știu, cine te-a trădat, te-a dezamăgit în trecut, care te-a făcut să fii așa de rănit din punct de vedere emoțional și să fii tot timpul pe protecție. Fă introspecție și compară dacă aici are legătură cu copilăria ta, de exemplu. Ai cartea familiei de 2 ori. Eu nu pot să nu vorbesc despre copilărie, da? Îmi pare rău. Avem copii în această imagine, avem copii în această imagine, da? Când vorbim despre faptul că am trăit sau am crescut într-o familie în care nu m-au băgat în seamă, m-am simțit singur, abandonat, al nimănui, nu știu, habar n-am. Și poate de-a lungul vieții, persoanele pe care le-am cunoscut și cu care am crezut că pot să fac o relație sau să construiesc o relație, o familie, la rândul lor m-au dezamăgit. Însă, asta nu înseamnă că trebuie să mă țină tot timpul, toată viața mea de acum înainte în gardă, ca fără ca eu să fac acea introspecție interioară în care să pun lupa, să pun lumina, să fac diferența, că persoanele care m-au rănit în trecut și care m-au făcut să mă simt al nimănui, sau care m-au părăsit, sau care, nu știu, habar n-am, nu contează, nu pot să le... E ca și cum fă introspecția ca să faci diferența între cine cu adevărat e vinovat de suferința ta și de a te lăsa, Doamne, lasă-te iubit, lasă-te conținut de această familie, de acești prieteni, de aceste persoane care cu adevărat te iubesc în momentul prezent al vieții tale. Da? Învață să primești, lasă, compară, că de-aia mi-a venit cuvântul comparație, compară ca să faci diferența că nu sunt aceleași, nu vorbim despre aceleași persoane din trecutul tău. Persoanele din prezentul tău sunt sincere, sunt iubitoare și îți vor binele, de exemplu, da? Nu mai vorbim de iubire și de alte chestii. Îți vor binele și vor să te vadă bine. Despre asta e vorba. Da. Insist să spun, pentru că mi se repetă fraza în cap, indiferent cât de mult te ascunzi în spatele protecției, tu ar trebui să conștientizezi că tu oricum ai puterea de a citi prin oameni și tu știi să faci diferența între cine are potențialul să te rănească sau de cine trebuie să te protejezi. Nu trebuie să stai constant în acea energie bănuitoare, pentru că tu oricum simți lucrurile astea. Așadar, dă-ți voie să fii iubit, dă-ți voie să primești tot ceea ce ne dorim cu toții. Da? Hai să vedem ce îți spune ego-ul ăsta de transmite atât de multă frică, te menține acolo în acel stadiu de nu mă deschid, nu pot să nu bănuiesc,
Da, hai să vedem. Da, eu cred că aici este participarea ego-ului tău. Nu cred că este vorba despre frică. Scorpionul, ca să-i fie frică de ceva, trebuie să treacă multe. Nu este vorba despre frică cu adevărat. Este vorba despre frica ego-ului de a se minimiza. Da? Aici ca și cum Scorpionul preferă să fie pe catarg, cum se spune, să fie el cel care deține într-un fel sau altul controlul. De aia stă pe protecție tot timpul. De aia este bănuitor tot timpul. Are nevoie să dețină acel control, nu neapărat asupra persoanelor, că nu toți scorpionii vor control total, da? Ci un anume control. Control al, nu știu, garda ce înseamnă. Când stau în gardă ce înseamnă? Că sunt tot timpul ca un iepuraș care se uită în stânga dreapta să nu cumva să vină nu știu cine să-l mănânce, da? Vorbim despre ego-ul tău are o participare conștientă, nu este ceva inconștient, nu este vocea din spatele minții tale, nu, aici este foarte conștient. Este ceea ce pe tine îmi vine să spun că te menține în viață. Este ceea ce tu simți că ai nevoie. Este ceea ce te consumă cel mai mult. Dacă tu îți pierzi această putere personală, putere care te caracterizează, acea esență, nu e vorba de frică, insist. Dacă Scorpionul simte că își pierde carcasa de protecție, care este ego-ul lui, și ajunge să se simtă, nu se mai simte împărat, se simte, mai să-l numim, nu știu cum să zic la persoana asta, vulnerabil, nu e ok pentru el. Ideea este că noi putem să ne controlăm ego-ul într-atât încât să nu ne consume, da? Pentru că aici ego-ul tău te consumă cu atât de mare nevoie de a ști că lucrurile sunt așa cum tu îți dorești. Că lucrurile nu ies din context, din contextul tău, mă refer. Dacă tu nu-ți controlezi gândurile prăpăstioase, dacă tu nu îți asumi, pentru că împăratul este asumare, da? Dacă tu nu îți asumi că în viață trebuie să știm să și pierdem, pentru că odată ce tu ai suferit, odată ce tu te-ai simțit pierdut, odată ce tu ai fost rănit, ai devenit de piatră. Da? Ai devenit, ți-ai ridicat armura de protecție. Și ego-ul tău îți spune, nu îți poți permite să mai pierzi. E o muncă imensă pe care Scorpionul trebuie să facă pentru a accepta această parte compulsivă pe care o are de control. Însă această muncă are nevoie de o introspecție interioară extrem de profundă, într-atât încât să ajungă să accepte ideea că într-adevăr este așa.
Ego-ul tău îți spune că nu îți poți permite să pierzi. Însă, tu vei avea puterea asupra ego-ului tău în momentul în care îți vei da voie să pierzi. Când îți vei da voie să greșești. Când îți vei da voie să nu îți mai lași mintea să te extenueze. Gândurile tale sunt cel mai mare dușman al tău. N-a sunat corect gramatical, dar mă înțelegeți. Indiferent cât de mult ai suferit în trecut, indiferent cât de singur te-ai simțit în copilăria ta, indiferent cât de multe greutăți ai avut în această viață, nu te poți numi stăpân când ești stăpân cu armură pe tine. Un stăpân nu are armură, un stăpân este dezvolt, un stăpân este acea persoană care este în energie de putere personală, care știe că indiferent ce îi se întâmplă, nu îl va doborî absolut nimic. Acolo vorbim de putere personală. Nu vorbim de nu, eu stau pe protecție, nu pot să-mi permit să pierd, nu pot să-mi permit să sufăr, nu pot să-mi permit să-i las pe alții să-mi facă rău. Nu ești în putere personală, îmi pare rău pentru tine. Da. Ești înconjurat de iubire. Ești înconjurat de persoane care își doresc să-ți fie bine. Ești înconjurat de persoane amabile, deschise, poate vulnerabile din punct de vedere emoțional, și tu ești aici pe energie total diferită, pe vibrație total diferită. Hai să vedem a te bucura. Ce vrea să ne spună? La ce trebuie să te deschizi tu? Sau către ce trebuie să te deschizi? Ce trebuie să primești cu bucurie în viața ta? Nu, pe ăla nu. Da. E foarte relevant ce vrea să ne spună diavolul ăsta. Astea monede. În primul rând, dacă vorbim despre a te deschide să primești, da? Mesajul, dacă este despre asta, despre a te deschide să primești, ce trebuie să primești, către ce ar trebui să te deschizi, este pentru unii dintre voi să observați această parte obsesivă pe care o aveți de siguranță. Deci, Scorpionul caută în totalitate, caută cu obsesie siguranță. Dar e ca și cum, Doamne mie, dacă nu-mi demonstrezi, da? Dacă nu primesc ceea ce eu consider că înseamnă siguranța pentru mine, însă aici avem ca și cum ar fi un 6 de monede, da? Pentru că e cartea generozității, este a primi. În momentul în care tu, în acest moment al vieții tale, când vei vedea această etalare, primești siguranță emoțională, stabilitate, ai persoane care te iubesc, o persoană care te iubește, o persoană care probabil vrea să-și petreacă toată viața cu tine. Și tu ceri într-un mod obsesiv, tu ceri palpabil, tu ceri material, tu ceri, da, Doamne, mie să-mi demonstrezi cum, aici, într-un mod obsesiv, mie îmi demonstrezi prin, nu știu, habar n-am, îmi cumperi mașină, îmi cumperi casă, îmi cumperi, te măriți cu mine sau te însori cu mine sau mă cer de nevastă sau îmi dai, nu știu, îmi faci tot timpul, uite așa, demonstrații, dar de-alea palpabile, nu poate să zică omul ceva romantic, că tu nu-ți trebuie romantism, ți-ți trebuie de ăsta, negru-palm. Obsesia ta către această demonstrație
Nu te ajută să te bucuri de ceea ce ai în viața ta. Deci tu trebuie să te bucuri de a primi emoțional și Scorpionul este un semn de apă, pardon, și se spune că este foarte profund și foarte, da, e. Însă când vibrează pe negativ, Scorpionul e profund pe negativ. Uite așa, obsedat, încurcat în gândurile lui, ego-ul se duce pe toate cărările, tot timpul vede numai pericole în jurul lui. Asta e vibrația negativă, profund negativă, profund. Ok? Scorpionul este pe alb și pe negru. Când Scorpionul vibrează în energie de profunzime curată, este un mare psiholog, un mare terapeut pentru ceilalți. Când Scorpionul vibrează pe energie negativă, profund negativă, este un monstru. Îmi pare rău, îmi cer iertare, această etalare este un cadou din partea mea pentru voi, însă este ceea ce aceste cărți vor să ne spună că ai de făcut tu pentru tine, pentru liniștea ta sufletească și pentru fericirea ta în această viață. Trebuie să vezi vibrațiile negative în care tu ești. Da. Pentru alții dintre voi poate să fie bucură-te că ai scăpat. Bucură-te că ai scăpat și te-ai dezlegat de ceva toxic. Fie că a fost o persoană, fie că a fost un eveniment care ți-a făcut foarte mult rău, fie că a fost o relație toxică, fie că a fost, nu știu, habar n-am ce poate fi, ai scăpat de la pușcărie, ce știu, poate să fie orice, diavolul poate să fie orice, da? Și aici vreau să spune, bucură-te, Doamne, că ai scăpat de infern, de iad, ai scăpat, ai ieșit din iad, bucură-te că ai ieșit din iad, ocupă-te de acum să te reconstruiești așa cum îți este arhetipul, renaște, da? Bucură-te, fă-o, ai persoane care îți oferă tot și poate și mai mult. Și își doresc să te vadă că ești bine, că ești fericită. Fericită ca persoană, mă refer la. Acceptă acea iubire necondiționată într-un fel sau altul. Nu mai am altceva pentru voi. Wow! Dar nu mă așteptam la mai puțin pentru scorpioni, așa că, dragii mei, eu vă iubesc. Mie îmi pare rău dacă unii dintre voi o las personal și o să vreți să aruncați cu pietre mine, puteți să o faceți, nu am niciun fel de problemă. Intenția mea pe acest canal a fost, este și va fi aceeași întotdeauna. Așa că vă pupăcesc cu toată dragostea mea, ne vedem în următorul material, dacă vreți să mai fiți pe aici, pe lângă mine. Ceau!